Are numai 33 de ani și este patronul celei mai mari firme din domeniul producției și distribuției de țiglă metalică din România. Horațiu Țepeș, patronul companiei Bilca, susține că a început doar cu 10 milioane de lei vechi, bani necesari pentru înființarea firmei. Să vedem cum a reușit. Nu, e tăiată. Dar astăzi ne-a predat lucrarea. Mai pe la 3. Aici a fost... de acolo mai avem un vecin. Aici depozitul de tractoare, de piese de schimb pentru tractoare. Deci 2.256.000 împărțit la 150 de metri. 15.040. Cu siguranță Horațiu Țepeș se pricepe la calcule și la afaceri. În doar 5 ani, compania pe care a înființat-o a ajuns lider de piață în domeniul producției și distribuției de țiglă metalică. Aici avem depozitarea sistemului pluvial, care nu-l producem în totalitate. Aici avem, sunt burlane și șgheaburi ca elemente lungi, iar în partea aceea avem accesorii pentru acoperiș. Depozitarea. Prin depozitarea aceasta în spațiul acesta de producție asigurăm sistemul complet de acoperiș. Peste 40 de variante avem în stoc, pe diferite grosimi și diferite straturi de vopsire. Acum, fabrica lui Horațiu Țepeș se întinde pe 14.000 de metri pătrați. Este o performanță, mai ales dacă ne gândim că tânărul om de afaceri a intrat în lumea business-ului ca simplu angajat. Când eram în anul 5 de facultate, terminasem semestrul 1, trebuia să-mi caut un job. Auzisem de la colegii care au făcut 4 ani, au făcut 5 ani de facultate, că este destul de dificil în găsirea unui loc de muncă. A fost al doilea interviu în branșa acoperișilor cu o firmă slovacă, un concern slovac. Mi-a plăcut ideea și în 1 mai 2004 am început să muncesc. Experiența pe care a acumulat-o în perioada în care a lucrat pentru alții l-a ajutat enorm. Pe lângă lucrurile pe care le-a învățat, a realizat și ceva care avea să-i schimbe viața, care are de-a face cu o piață care poate să crească bine și unde multe nișe sunt neexploatate. La începutul anului 2005, văzând că duce în listă pe anumite zone pe partea distribuției, am decis de comun acord cu patronul slovac să deschid o firmă, practic să încep antreprenoriatul, să deschid o firmă pe cont propriu. Aceasta am făcut-o la Făgăraș, orașul meu natal. Investiția inițială a fost nesemnificativă. A cheltuit bani doar cu deschiderea firmei. La nivel de 2005, ca să deschizi o firmă, trebuia aproximativ 10 milioane de lei vechi. Banii ăștia i-am avut la momentul acela. Cam atât. Și în rest, know-how, puterea de muncă, caracterul și voința. Asta i-a caracterizat și pe oamenii care am avut în echipă la acea perioadă. În 2007, compania slovacă la care lucra a fost preluată de către Lindab. Tânărul om de afaceri a început atunci o nouă etapă a business-ului. Deja se ocupa de montaj și de distribuție, așa că următorul pas a fost trecerea la importuri. Plecând de la o cifră de afaceri în anul 2007 de aproximativ 500.000 de euro, am ajuns în 2008. Bine, m-a ajutat și piața să ating cifra de aproximativ 5 milioane de euro, cu un profit frumușel la acea vreme. Dar a venit criza, cifra de afaceri în 2009 a stagnat, pentru că nu am știut cu ce să mănâncă criza, n-am știut cum să o abordăm. Să fii anticiclic. Aceasta este probabil cea mai bună strategie de business, iar Horațiu Țepeș a realizat că investițiile pot fi cel mai bun răspuns la criză. Prin urmare, făgărășanul a hotărât să treacă la un alt nivel și a început producția. Ne-a ajutat profitul făcut în anul 2008 și în prima linie de producție am investit aproximativ 250.000 de euro. Bineînțeles că aici erau și celelalte utilaje necesare de manipulare, de debitarea tablei plane, de mici utilaje care cu totul cred că ne-au dus aproximativ 400.000 de euro. Din momentul acestei investiții, compania a început să urce an de an în topul producătorilor de acoperișuri metalice. Cu ajutorul investiției făcute în prima linie de producție am reușit să înaintăm, să acoperim tot mai multe zone pe teritoriul României.
Iar în 2010 am reușit să creștem cu aproximativ 50%, am ajuns până la 7,2 milioane de euro. În 2011 creșterea a fost fulminantă, am ajuns la 11 milioane de euro. Iar în 2012 am încheiat cu 16,6 milioane de euro și am constatat că suntem lideri de piață în acoperișuri, doborând un record, 2.256.000 de metri comercializați în decursul anului 2012, precedentul record era de 1.800.000. În acest sector avem producția de coame pentru acoperiș, coame mici, economice, pentru acoperișul economic. Acoperirea lor este de 40 de centimetri față de cele mari, un model de acoperiș premium cu o acoperire de aproximativ 60 de centimetri. Și acestea se produc în toate variantele. Aceste linii de producție au o productivitate de aproximativ 15.000 de metri pătrați în 24 de ore. Aceasta este marfa pregătită pentru export. Așteptăm containerele mâine dimineață. Aceasta este ambalarea. Deși avea așteptări destul de mari, succesul pe care l-a obținut cu business-ul îl miră și acum pe Horațiu Țepeș. Dacă ar fi fost să fac un plan pe 5 ani, mă gândeam că probabil voi ajunge la o cifră de afaceri între 7-9 milioane de euro, nu mai mult. Anul acesta probabil că vom termina în 23 de milioane de euro cifră de afaceri. E foarte bine pentru noi și calculele în 2008-2009 nu erau făcute cu aceste cifre. În flotă avem 13 mașini, dar lucrăm pe perioada sezonului, între mai și decembrie, lucrăm cu diferite firme de transport, contracte fixe pe 7 luni. Și avem frecvent livrări pe zona Siret, Rădăuți, Vatra Dornei. Sunt zone îndepărtate, dar în același timp avem și 2 colaboratori foarte buni în zona Tulcea. Acum o mașină, de exemplu, descarcă aici lângă Drobeta la Vânjul Mare. Acoperim toată țara. Acum, angajați în companie, avem aproximativ 120 de oameni, aici incluzând și punctele de lucru Cluj, Făgăraș și Sibiu. Iar în prezent la Brașov sunt 84 de colegi. Anul acesta, creșterea vânzărilor îl aduce pe tânărul milionar în râvnita poziție de candidat la Top 300 Capital. La sfârșit de iunie aveam o creștere de aproximativ 30%, dar acum, pe sfârșitul lunii septembrie, dintr-un calcul rapid, observăm că avem o creștere de 42%. Pentru anul următor am preconizat introducerea unui nou model de țiglă metalică, un model premium. Totodată trebuie să creștem capacitatea de producție la modelul clasic, pentru că acum în august am fost foarte, foarte solicitați către 100% capacitate de producție. Am simțit la un moment dat că mai mult nu se poate. În trista lumea business-ului românesc, Horațiu Țepeș poate fi considerat o pată de culoare. Tânăr, curajos și ambițios, a reușit prin forțe proprii să construiască o afacere mare și frumoasă.